Iertați-mă, surori, pe mine și voi, frații mei, ce v-ați sfătit. Eu, masterul, și o susțin în toate. Asta este o lucrare neterminată a soției, este precum că avem aici, așa cum se zice odată, un sunduc. Aici avem o colectare de prosoabe vechi, prosoabe moldovenești. Acum toți într-un stil, când închină pâinea, cea cu același prosob cumpărat de târguri, cum îi mai spune, dar înainte erau cu totul diferite era. Iată, într-așa mod să modela fețele de pierne croșetate, este cu croșetărie croșetate, într-așa mod broderie brodate, într-așa mod să modelau perdelele, cum le zice și moldovenești, știu cum, orice caz așa am apucat de la bunei, așa le numesc și eu, asta e. Și iată, acestea sunt prosoabe care, cum le spunea, este prosob din un mare. Asta e el se deosebește pentru un model special, pentru o frumusețe, o floare, o echibană a nunului. Așa prosoabe e ca cum de stilul ăsta, cu broderii din zona de centru, zona ungheneană a noastră. Asta e prosob din închinat pâinea. Asta prosob cu o altă model, e prosob de pus la icoane, iată cum vedeți și aici, e un prosob care cum se pune de pus la icoane. Asta este un prosob de vornișelul cel mare, el se deosebește prin croșetarea asta, că el vine după anunul, o croșetare în trandafiri, făcut în trandafiri, pe urmă a vornișelilor, tot așa, prin croșetare se deosebește, prin, cum îi spune asta, broderie, se deosebește de cel anunul, de cel. Este unul de vornișei cu hulughi, cu cai, călări, ăsta sunt vornișeilor, de vornișel. Pe urmă merge de prosob de turc, cum pe atunci să vine turcul, așa era obiceiul, vine să șeară fata, o să poftească la masă cei mare, vine turcul. Și ziceau că tu ești turc pe deplin, ori te tragi din neam creștin, că așa turc viteaz, n-am văzut eu până azi. El spune, ba nu-s turc pe deplin, ci mă trag din neam creștin, turc și țara mi-o calcat și cu dânsii m-au luat. Ia-mi tu spune din născare, ai Petru bun semn tu are. Iată aici sub bărbie am o pată veșinie și turnau din ulcior și pofteau la masă cei mari, pofteau socul cel mic. Și își spuneau, vă poftim pe sara din Esară, la masă cei mari, din partea socului cel mare. Aici este un prosob de miri, care mama le lega mâinile la miri, el tot se deosebește prin croșetare și el este o pânză mai subțirică, ca să șibă ușor de legat mânuțele la tineri, lega mânuțele, ea ca în modul este, ca să dădea mânuța, și le lega mânuțele, le lega ca așa strâns. După aceea ei se închinau în fața părinților, după care se spunea o iertăciune cu ramuri înrămurate, cu mâinile dalbe în jos lăsate, ce stau cu plecăciune și așteaptă de la părinți iertăciune. Cinstiți, frați, și iertați, și toate în pământ lăsați, că de-ți ierta și nu-ți bogoslovi, casa lor se va risipi. Fie casa lor cu temelie de lut, blestemul de părinte rispește din vârf și până în pământ. Fie casa lor cu temelie de piatră, blestemul de părinte rispește din vârf și până în talpă. Cinstiți, frați, și iertați, și toate în pământ lăsați. Asta este un prosob cu o altă broderie, cu o altă schiță. Asta este un prosob de conocare, care vine, când se șeară să pețească fata, vine cu o conocărie moldovenească, care sună într-așa mod: bun găsit, gazdă frumoasă, care sunteți gospodarii de casă,
Ia ne șiți din întrebați, noi și fel de împărați, și îmblăm și căutăm, ca nostru cu con mire de când s-o sculat, mult aur și argint adunat. Mulți tineri și voinici cu cai, cu coame, biși, ne-am pornit la crângul cerului, la lumina stelelor, luna când a luminat la voastră casă am intrat. Că am auzit că aveți o floare ce rădăcini nu are, din florit înflorește, dar de rodit nu rodește. Și a nostru cu con mire, mult aur și argint a plătit, să o luăm, să o ducem pe cel deal, tocmai în celălalt mal, unde de rodit a rodit și din florit a înflorit. Și în plata părinților a fi, că nu suntem ciocoi de vândut boi, dar nici greși de vândut berbești, dar suntem de cu con mire aleși și avem voie cu o mână da, cu alta lua și vinde o măveal de mașă o îmbea. Dați o năframă de in să ne ștergem mustețele de vin. Dați un șir de pejă uscate pentru cei și stau cu gurile cascate, că așa stau de mirate de le între muștele prin întrebate. După obicei, cum după și pețeu fata, după și o scotie, de-am conocariu avea într-o băsmăluță niște bomboane, dulciuri, așa spune, și sămânță de bani. Și într-o băsmăluță este se numeau pocloane. Și întindeau niresui și îi spune, poftim coniță nirea, sprânești pocloane de la corniere. Îi întinde mâna să le zice, stai, nu ți se le l-a luat, cum te-ai sălit la măritat, că de măritat nu-i greu, dar vezi să nu-ți pară rău. Nierele nostru e bogat, are 12 poluboașe, n-au nici fund și n-au nici doaje. Are și o turmă de vașe într-o bortă de gândași, cu chiute și cu veselii și cu muzică, pocloanele astea se aruncau peste casa miresei. Dar fetele care nu se puteau mărita, așa spuneau bătrânii, trebuiau să cate pocloanele astea și să mănânce bomboanele cele de acolo, ca să poată mărita repede, îndată după și s-au măritat mireasa dată. Pe urmă avem cum înainte se punea la fotografii, se numeau păuniță. Se numeau, ia ca într-așa model, croșetau și făceau